la voastră. Înțelegi? El are banul. Cum se zice la BUG Mafia? Eu am banul. El are banii. Câte cetățenii ai? Acum încă am 2. Trebuie să merg la Belgrad. Trebuie să merg la Belgrad. Da, trebuie să merg la Ministerul de Interne și Dar de ce ți-ai luat cetățenie? Mi-au dat-o pentru că i-am ajutat cu o chestie extraordinară, pe care o să o scriu în cartea mea de memorie. În timpul inundațiilor am dat eu ordin peste structurile românești să deschidă alea de la porțile de fier și în felul ăsta nu s-a inundat Belgradul, s-a inundat doar o suburbie. Dar dacă nu deschideam porțile de fier, se inunda Belgradul. Deci nu știu de ce nu vreau să deschid. Pentru că se inunda partea românească, s-a inundat. Am vorbit cu ISU, am mutat oamenii, am dat despăgubiri, repede n-ați aflat nimic. Voi presa? Nu. Au fost sate și în aval, ca să vorbesc și corect. cum te-ai gândit că mai bine inunzi niște români și decât să inunzi niște sârbi? I-am chemat la 12 noapte, era într-o vineri noapte. I-am chemat la guvern pe toți. Dimineața la 5 au fost jandarmi, ISU, toată lumea la satele românești de pe clisură. Cred că pe Dinescu l-am inundat atunci și de-aia și acum nu mă cheamă să învăț și eu în ciolan. Că el întotdeauna e cu ciolanul. Mai bine, că e piața rea. Cred că pe el, i-am dat despăgubiri. Stai liniștit că i-am dat mai mult decât făcea coșmelia lui de la cetate. Da, bă, e Belgradul. E Belgradul unde Iancu de Hunedoara l-a bătut pe Mahomet Cuceritorul. Cum să zic, da mă, inundați Belgradul ca să salvăm cetatea lui Dinescu. Crama lui Dinescu. Crama lui Dinescu. Las că s-a refăcut crama, e foarte bună. Cam așa a fost. Și în cazul meu nu mi-a dat-o președintele. Parlamentul a fost cel care a votat. Era o cetățenie onorifică. Am fost în același timp cu, cum îl cheamă mai pe actorul ăsta? Steven Seagal. Da. Noi doi am primit cetățenie atunci. Mă gândeam că, nu mai fac politică, îmi place Belgradul și îmi place Serbia, foarte tare. Deci ca să poți depune jurământul de președinte, trebuie să renunți la cetățenia... Da, și am făcut cererea. Dar ai putut să candidezi chiar dacă aveai dublă cetățenie? Da, atâți oameni care au dublă cetățenie. Nu știu, întreba și eu. Am și făcut-o, am scris și au zis, dom'le, trebuie să merg la Ministerul de Interne să semnez acolo. Dar, atenție, stai puțin, nu e o problemă de legalitate. Poți să fii cetățean american, turc, francez, ce vrei tu. Cred că Chris Terheș, dacă nu mă înșel, e cetățean american. Da. Și Fritz era... Stai puțin, avem mulți români, în Europa mai ales, care au cetățenie italiană,